lumina dumnezeiască. Te-ai făcut și tu lumină. Iubiților, Dumnezeescul Maxim Mărturisitorul spune: dacă nu e chemare, lucrare, atingerea Duhului Sfânt, a Harului, sufletul nu se înalță, adică din el însuși, din sinea lui. Deci, cu acest gând, noi, în clipa aceasta, să ne ridicăm ca niște înviați acelui tânăr pe care Hristos l-a înviat. Așa să ascultăm acum, să auzim cuvântul. Era un unicat și va rămâne prin toată ținuta. Avea o memorie, un dar de la Dumnezeu care îl dăduse, ținea minte, ani, date. În zilele când era mai liniștit și avea puțină pace și liniște sufletească și începea să ne povestească câte ceva, poate din anii copilăriei, era o plăcere să-l asculți. Dar toate astea erau foarte rar, pentru că el era foarte obosit în ultima vreme. Solicitările îi depășeau puterile. Nu mai răspundea, cum zicea el, trupul ăsta neputincios nu mai răspunde solicitărilor mele. Și era foarte necăjit. Ar fi vrut să mai trăiască, spunând că mai am foarte de multe de spus pentru a învăța pe copiii mei dragi. Copiii însemna lumea toată. Că el, prin toți care veneau la el, îi vedea copiii lui. Aș vrea să vă, dacă îmi permiteți, să ne întoarcem așa cu puțin în amintirile dumneavoastră și să vă amintiți, poate, când l-a făcut preot. Cum a fost pentru părintele acea zi în care a îmbrăcat haina preoțească? Toate au fost foarte rapide. Adică noi în 3 zile ne-am cunoscut, în a 4-a zi a trebuit să facem cununia civilă. S-a făcut diacon la Biserica Slătari, părintele Chiriuță de acolo, care era paroh, ne-a fost și naș de cununie. Deci sâmbătă s-a făcut diacon și duminică s-a făcut preot. Toate au mers într-o rapiditate, cum n-am cum să vă spun, pentru că era o perioadă când trebuia să le împlinească, că altfel îl lua în război. Așa că a fost foarte mulțumit că a dorit mult de când era acasă, a dorit să meargă la mănăstire. I-a cerut voie tatălui lui, dar tatălui nu i-a dat voie. Și atunci a împlinit dorința tatălui, care i-a spus: nu, băiete, însoară-te și fă copii să-ți ducă numele mai departe. Și a împlinit această dorință a părintelui și a făcut-o exact după cum a spus. Nici nu mai pot să mi-aduc aminte, dând atâția ani înapoi, la Podul Văleni. Pentru mine a fost o bucurie mare, că mi se părea viața la țară o viață foarte, foarte frumoasă și liniștită. Din haosul ăsta al Bucureștiului, din viața de internat pe care o dusesem, la țară când ne-am mutat, în căsuță de țară, cu prispă, cu păsări și cu animale în jur, mi s-a părut așa că e ceea ce Dumnezeu a lăsat omului, să trăim la oaltă cu toți. Au fost 4 ani, dar 4 ani în care parcă Dumnezeu ne-a răsfățat. Era Cătunul, Podul Văleni. Și acolo am profesat 2 ani de zile până mi-au venit copiii și mă duceam la școala de acolo din sat și m-am simțit foarte bine lângă copiii aceia care erau foarte modești, foarte cuminți.
Au trecut și au trecut rapid, pe urmă am intrat într-o altă etapă a vieții, la oraș. Am stat așa cum am stat, 10 ani cu chirie, până după ce a venit de la închisoare, credincioșii ne-a făcut o casă parohială în curtea bisericii și ne-am putut și am stat acolo în curtea bisericii până am venit la București. Dar până atunci stătusem cu chirie. Deci în 2 ani și mai bine am rămas cu cei 4 copii. Când s-a întors părintele de la închisoare, cum era? De la canal? Nu ne așteptam la așa ceva. Eu eram plecată la Sfântul Dumitru, la hram, și copiii îi lăsasem acasă, încât când am venit acasă, am găsit pe toți copiii în bucătărie cu părintele care avea barbă, iar copiii nu l-au cunoscut în starea lui de îmbătrânire, în 2 ani și jumătate cât a stat, copiii îi lăsase mici și bucuria a fost atât de mare încât trebuie să dăruiesc multă rugăciune și mulțumire Sfântului Dumitru, că de Sfântul Dumitru a venit acasă. Pe urmă și-a luat toate drepturile și a mers mai departe propovăduind și împlinind cele de ce îi se cereau din partea bisericii și sufletul lui, cum îi spunea, ca să facă bine găsind binele. Cu adevărat, cea mai luminoasă amintire este cea a unei duminici, când venisem de curând din Franța, într-o vacanță de studii, și părintele predica și a vorbit despre pretutindenitatea lui Dumnezeu. Un cuvânt pe care aproape putem spune că dânsul l-a introdus în limbajul teologic. Adică n-a vrut să folosească tot prezența, a folosit pretutindenitatea. Și vorbind înflăcărat, am simțit toți, cred, din biserică, ceea ce spunea. Și anume că Dumnezeu nu este distanțat de noi după timp și după loc, ci doar după fire. Și că oricine dintre noi îl poate simți pe Dumnezeu, ajunge să-și deschidă acum inima. Și acest lucru a creat în toată biserica, aceste cuvinte ale lui au creat în toată biserica trăirea propriu-zisă a prezenței lui Dumnezeu. Numele timpului lui Dumnezeu este astăzi. Numele timpului nostru este ieri, astăzi, mâine. Iar numele timpului demonului, timpul celui rău, este mâine. Se amâi mereu pe mâine. Când părintele se pregătea pentru predică sau pentru o întâlnire, pregătirea aceasta dura foarte mult timp. Cuvântul dânsului chiar era: eu încep să mă pregătesc pentru predica următoare, din 3 în 3 săptămâni fiind aceasta, când am terminat-o pe cea dinainte. Și pregătirea însemna nu numai citirea textului evanghelic și căutarea exegezelor părinților, erminiilor Sfinților Părinți, dar și integrarea în această cuvântare a tuturor informațiilor care în acea vreme, în acea perioadă, îi atrăgeau atenția. Dacă dânsul citea o carte științifică, informațiile din acea carte erau integrate în predică și era, de fapt, tot timpul un efort al dânsului de a nu lăsa fără răspuns niciuna din provocările vremii.
de lumina dumnezeiască. Te-ai făcut și tu lumină. Ni se dădea nimic la cei care erau soții plecați la închisoare. Nu ne dădeau nimic. Eu părinți nu aveam, rudele părintelui erau la țară, deci creștinii au fost cei care m-au susținut. Și iată că biserica a lucrat permanent pentru sufletele noastre, pentru grija noastră, încât voia lui Dumnezeu întotdeauna să avem încredere în El, că El nu ne lasă și ne dă, totul este să cerem, să fim smeriți, răbdători, să ne mulțumim cu puțin, să așteptăm de la Dumnezeu mila Lui, dar prin truda noastră, fără rugăciunile și fără ostenelile noastre, împlinirile noastre să le facem ca Domnul să fie și El mulțumit, precum noi suntem mulțumiți de ce ne oferă El. Era perioada grea comunistă, în care îi se cerea ca să închidă biserica, să nu mai vorbească oamenilor, dar părintele a avut în continuare... A avut curajul pentru că lumea nu-l lăsa, îl solicita la orice oră, se ducea ca să nu moară cineva neîmpărtășit, ca să nu trăiască cineva necununat, chiar dacă se făceau lucrurile astea fără multă gălăgie și fără multă așa lume, dar ele trebuiau făcute. Și atunci părintele, pentru orice risc, le făcea ca să fie mulțumit înaintea lui Dumnezeu, să nu fie acuzat că nu le-a făcut. I-a fost vreodată teamă? Nu i-a fost teamă. Paza lui Dumnezeu întotdeauna a fost cu el și avea un curaj nemaipomenit, încât încrederea în Dumnezeu depășea orice altă ușurătate a oamenilor sau rău făcut de cineva. Dar nu se atingea nimeni. Parcă le era teamă de credința care o avea ca să zică ceva. Și chiar dacă ar fi zis felul de a vorbi, îi făcea și pe aceea să creadă ce spune el, nu ce spun ei. Pentru că ăsta era rolul părintelui. De-ai face pe oameni să creadă în puterea lui Dumnezeu, să îndepărteze pe cei care ne făceau rău, pentru că ne duceau la pierzare. Iar bunătatea lui Dumnezeu ne țineau pe limanul cel drept al apelor. Predica părintelui, cuvântul părintelui, nu era doar un cuvânt teologic, era îmbogățit cu multe informații din diverse domenii. Da, pentru că era un om care se documenta și citea orice carte care îi pica în mână. De oriunde s-ar fi dus, din străinătate, pe oriunde s-a dus, nu ți-aducea decât geamantane de cărți. Intra într-o bibliotecă, uita că e oră de masă sau că trebuie să se închidă biblioteca, încât el acolo își găsea și hrana trupească și hrana sufletească. Citea fără de măsură, nu obosea. Și noaptea, când se întâmpla să mă trezesc și mă uitam pe subtușa care era crăpată de la dormitorul lui, lumina era tot aprinsă și el citea la veioză. Și dacă îi spuneam, vai de mine, dar nu știi de citești atâta pentru ziua de mâine, și spunea, o, tată, sau cum mi-ar fi spus așa cu un cuvânt, încă nu citesc cât trebuie și nu știu cât trebuie. Bogăția de cuvinte și de dragostea lui Dumnezeu e așa de mare de nu o poți cuprinde numai prin câteva cărți. Trebuie să o împlinești. Și omul își cere mereu ceva nou. Ziua de azi nu mai e ziua de ieri. Adică vroia noutatea schimbărilor să fie la punct cu toate, ca să-i mulțumească pe toți. Era la punct cu toate. Progresele cele mai mari în vocația umană s-au făcut mai ales în știință. Și eu simt și cred că știința a ajuns astăzi la un anume hotar
în care ea bate la ușa lui Dumnezeu. Știința adevărată. Știința adevărată. Bate și ea la ușa raiului. La acest hotar, originea îi scapă. Și mereu, pentru a cerceta, trebuie să crezi mai întâi. Mai spune știința, ea nu poate institui o etică, o morală, oameni de știință o spun. Și nu ea este aceea care să dea sensul existenței. La un moment dat, nu știu care dintre noi, cred că eu, am spus, Einstein a spus la un moment dat, părinte, așa și așa. Și părintele zice, nu, n-a spus chiar așa, a spus un pic altfel. El așa făcea, își punea degetele pe tâmple, zice, asta este pe la pagina, cred că 240-250 în volumul cu toate articolele lui Einstein. Atenție, nu era vorba de cărți, era vorba de articole. La care eu am făcut, părinte, nu vă supărați pe mine, că oricând ne puteți spune cu numărul versetului, să-l spuneți exact, să ne dați din părinții, sfinții părinții ai bisericii, din toate aia, pot să înțeleg dacă să-mi spuneți că știți unde găsesc un lucru. Hai, zice Andrei, poate că greșesc, caută. Și a doua zi am dat telefonul unui coleg care avea un volum cu toate articolele lui Einstein, publicat în rusește, a venit cu cartea. Nu era pagina 240-250, era 257 sau ceva de genul ăsta. Asupra creștinului a fost lansată în istorie de cei mai puțin credincioși batjocura aceasta. Că vezi, Doamne, ar spune undeva în Scriptură, crede și nu cerceta. Știți că s-a spus asta? Ferească Dumnezeu, nu nicăieri în Scriptură vorba asta. Nicăieri. Dimpotrivă, Mântuitorul a spus, cereți și vi se va da, căutați și veți afla, bateți și vi se va deschide vouă. Căutați. Iar în altă parte în Scriptură spune că ultima vreme știința se va mulți. Cunoștința este unul din darurile Duhului Sfânt. La un moment dat m-am trezit, erau frumoasele noastre telefoane de 7 seara, 8 seara, vino repede că avem treabă să facem ceva. Sună Rodion și îmi spune, vino și tu cu mașina, că sunt, nu știu, 4 sau 5 oaspeți din Franța și tata le-a promis că îi ducem la Cernica. Deci era 7 seara. Și ei erau la hotelul Ambasador. Am intrat în holul hotelului Ambasador și am încremenit. În holul hotelului, dacă puteți să vă imaginați, toată lumea care era acolo, inclusiv personalul hotelului, era în genunchi și părintele binecuvânta. Luminat de lumina dumnezeiască, te-ai făcut și tu lumină. A fost o bucurie să-l cunosc și să-l urmez atât cât mi-a stat în putință pe părintele profesor Constantin Galeriu, încă de când a venit ca și duhovnic, la început la Institutul Teologic Universitar din București, la începutul anilor 80, 70 și ceva, pe când eu eram student în teologie la Sibiu,
După aceea l-am întâlnit de câteva ori la chilia părintelui Cleopa de la Mănăstirea Sihăstria, unde părintele mergea vara destul de des. L-am cunoscut aici la București, la Facultatea de Teologie și am ajuns să mă și spovedesc la dânsul. L-am cunoscut și la Paris, unde eu îmi făceam studiile de doctorat și unde dânsul a venit să facă o conferință la Institutul Sfântul Serghie și apoi după ce am devenit episcop am avut o relație foarte strânsă cu părintele. M-am bucurat întotdeauna de cuvântul lui cald, de cuvântul lui încurajator, de puterea, aș zice, cuvântului său și aș zice că regret că nu l-am urmat și mai mult, că nu l-am căutat și mai mult. Ce anume din personalitatea părintelui v-a făcut așa să vă apropiați? Eu cred că nu numai pe mine, ci pe toți cărora cuvântul părintelui a ajuns la sufletul lor, i-a convins tocmai prin această putere a cuvântului său, printr-o forță lăuntrică cu totul deosebită. Aș zice că a fost un apostol prin excelență al neamului, un misionar de mare calitate, de mare clasă, mai cu seamă după Revoluție, când a putut să se manifeste liber și a apărut pe posturile de televiziune, posturile de radio. Părintele a fost unic în felul său și cel mai prezent în viața, să zicem așa, publică, în viața societății, în viața oamenilor, tocmai prin faptul că era plin de această energie lăuntrică, avea un dar al cuvântului cu putere multă, deosebit și care captiva, care îi atrăgea pe oameni, îi convingea cu adevărat, îi întorcea pe mulți la Dumnezeu sau le întărea credința. Așa s-a întâmplat și cu mine și cu toți cei care l-au cunoscut pe Părintele, tocmai pentru că era un om al lui Dumnezeu prin excelență. Cuvântul său era și tunet, dar și mângâiere, care te atrăgea, care te mângâia și te molipsea. Tocmai pentru că era și un duhovnic cu o inimă sensibilă, cu o inimă compătimitoare, o inimă care înțelegea neputința, suferința oamenilor și se apropia foarte mult de om. Deși cuvântul, cum ați spus și am spus, era cu putere multă, vulcanică, totuși când te spovedeai la dânsul sau când îi vorbeai față către față, când îți răspundea la întrebări personale, simțeai părinteasca lui dragoste, apropierea deosebită și îți transmitea această putere din puterea lui. A fost vândut de ucenic, a pătimit, a luat toate ale noastre, toată pătimirea noastră, ca pe toate să le vindece, din toate să ne ridice. Așa cum prorocul Isaia spusese, ca un miel pe junghiere s-a adus și ca o oaie, fără glas, împotriva celui ce o tunde, nu și-a ridicat glasul. Și a fost zdrobit pentru păcatele noastre. Și prin rana lui, noi toți ne-am vindecat. Și a fost răstignit. Și a murit ca om, dar a înviat ca Dumnezeu. Și dă o imagine aici. Privește un pom în lumina negrăită a soarelui și tai pomul în mijlocul luminii și pomul cade, dar lumina nu o tai. Frumusețe, dulceață pe care a trăit-o și a mărturisit-o Părintele Galeriu într-o perioadă extrem de grea, cea comunistă. El a avut curajul mărturisirii, chiar dacă a fost arestat, chiar dacă a fost închis, urmărit, avea acest curaj de a mărturisi ortodoxia prin catehezele sale, prin slujbele sale, prin oamenii pe care și-i apropia. Vocația noastră a creștinilor este aceea de a fi mărturisitori până la capătul vieții noastre.
cu prețul vieții, chiar dacă este necesar. Ceea ce au făcut foarte mulți creștini la noi și numai la noi, în toată lumea. Deci Părintele a fost un mărturisitor pentru că îl avea încă o dată pe Hristos în sufletul său. Nu putea să se dezică, nu putea să se despartă de Hristos, nici măcar cu gândul, cu atât mai mult cu cuvântul, lepătându-se de Hristos. Nu putea să facă lucrul acesta, tocmai pentru că îl avea pe Hristos în inima sa. Și atunci a suferit, a fost închis, a fost persecutată. Sigur că suferința aceasta l-a și înțelepțit, cum ne înțelepțește pe fiecare dintre noi suferința, și el a devenit tot mai prudent pentru ca să poată transmite cuvântul lui Dumnezeu, cuvântul Evangheliei, într-un context nefavorabil, chiar că se opunea propovăduirii cuvântului Dumnezeu, și deci el a reușit cu toate opozițiile din partea organelor de stat, de partidă, să transmită cuvântul cu multă înțelepciune, cu multă prudență, dar a creat, încă o dată, încă de când era la Ploiești, în jurul său o mulțime de ucenici, o mulțime de oameni care se duceau și ascultau cuvintele, le ascultau slujbele, și iată că Dumnezeu i-a ajutat să vină în inima Bucureștiului, la Facultatea de Teologie, ca duhovnic și apoi profesor de omiletică, și să-i ajute pe studenți din cetatea ortodoxiei noastre universitare, aici la București. Și el a spus foarte frumos și în teza sa de doctorat, care este așa revelatoare, jertfă și răscumpărare. Jertfa lui Iisus Hristos este necesară pentru mântuirea lumii, dar necesară pentru mântuirea noastră fiecare. Toți trebuie să ne jertfim. Și el spunea că orice ridicare în lumea aceasta, pe scara societății, sau ca să realizezi ceva, să te ridici, înseamnă o înălțare pe cruce. Nu poți să faci nimic bun, nu poți să te ridici la o oarecare înălțime fără să te și jertfești. Te ridici în măsura în care te jertfești. Deci orice ridicare, orice înălțare, zicea dânsul, este o înălțare pe cruce. Chiar și spunea, dragostea te urcă pe cruce. Dragostea este întotdeauna, te crucifică. Este extraordinar lucrul acesta. Noi înțelegem dragostea poate așa mai mult platonic, o bucurie, o fericire, este și aceasta dragostea, bineînțeles că ți aduce și o bucurie și o fericire și în fond bucuria adevărată vine numai de la dragoste, dar nu trebuie să uităm că dragostea este jertfelnică, că dragostea te crucifică și nu există dragostea adevărată care nu trece prin proba crucificării într-o familie. Și noi rezistăm totuși și mergem înainte cu iubirea, nu ne oprim. Cunoștința se mețește, îngânfă. În schimb, dragostea zidește. Emblematic, cred, este comportamentul părintelui la canal. Se jertfea pentru ceilalți, muncea pentru ceilalți, dădea hrana sa celorlalți și îndemna la rugăciune. Deci făcuse locul de pedeapsă o adevărată biserică sau mănăstire. Și chiar spuneau, este mai periculos aici decât afară. Oriunde era, pentru comuniștii atei, oriunde era periculos, oriunde se ducea, el transmitea ceea ce avea el, nu putea să nu transmită, să nu-L împărtășească pe Hristos din inima sa. Și cu atât mai mult cu cât era într-un mediu unde oamenii sufereau. Dragostea își pune sufletul pentru cei care suferă, o inimă compătimitoare, o inimă deci care are milă față de semenii săi, nu poate rămâne indiferentă față de suferința lor. Ea se jertfește și se jertfește și în același timp se îmbogățește ea însăși prin viața celorlalți. Luminat de lumina dumnezeiască,
Te-ai făcut și tu lumină. Părintele Constantin Galeriu a avut o inimă mare, dar și o capacitate intelectuală deosebită, pentru că prin aceasta este și unic în spațiul culturii duhovnicești, prin acest discurs teologic împletit cu aspectul de știință. Vă rog să ne vorbiți pe acest aspect. Da, a avut o minte extraordinară, o capacitate de sinteză, de pătrundere, de reținere, o memorie, aș zice, extraordinară, pentru că cita, aș zice, la tot pasul din Sfinții Părinți, din filozofi, din ceea ce a citit, a acumulat, a reținut, a avut o memorie extraordinară, părintele. Și apoi a trecut totul prin filtru, să zicem așa, trăirii sale personale și a redat apoi tot ceea ce a citit, tot ceea ce a auzit, tot ceea ce a studiat, a învățat, a reținut, a dat în mod personal celorlalți. Pentru că dacă cităm doar pe ceilalți, să știți că nu-i convingem pe semenii cărora le vorbim. Dânsul era la curent cu tot ceea ce se scria, se publica, mai cu seamă în Occident, într-o vreme în care aici nu se putea scrie despre apărarea credinței, apărarea lui Dumnezeu sau diferite descoperiri. Pentru că, foarte interesant, în ultimii ani și zeci de ani de zile, știința nu face altceva decât să descopere lucruri care să confirme toate datele credinței și toate datele tradiției noastre. Un savant din America, directorul Institutului de Antropologie și Istorie a Naturii de la New York, Jan Tattersall, într-o lucrare a lui de acum 2 ani, 98, eseu asupra unicității umane. Eu am găsit-o la Paris, în limba franceză. Am rămas mângâiat sufletește de onestitatea lui, de cinstea lui, onestitatea lui. Evoluția o constatăm, dar auziți, retrospectiv, evoluția care până acum ne-am ocupat de ea, are vreun obiectiv? Și spune în limba franceză, parfaitement aveugle, adică pe românește, desăvârșit oarbă. Era un duhovnic foarte căutat de toată țara, și de tineri și de oameni în vârstă și de intelectuali și de oameni mai necăjiți. Aș zice că era atât de căutat și pentru că ajunsese la o înțelegere superioară a lucrurilor. Această cunoaștere teologică, științifică, care îi dădea o înțelepciune ascuțită. Într-adevăr, orice duhovnic ar trebui să fie un fel de văzător cu Duhul, adică un om care, ascultând spovedania omului, să înțeleagă imediat starea lui sufletească și să fie capabil să-i aducă cuvântul potrivit stării sale. Și Părintele avea acest dar, cum a spus, prin harul preoției, pe care l-au toți, sigur, și duhovnicie, dar și prin această înțelepciune pe care el a agonisit-o și pe care ne-o agonisim cu toții de-a lungul vieții. Omul agonisește o înțelepciune care înseamnă cunoaștere existențială profundă, nu acumulare doar de cunoștințe, ci această acumulare de cunoștințe este trecută încă o dată prin experiența proprie și aceasta asta e înțelepciunea. Ori Părintele era un înțelept, în adevăratul sens al cuvântului, dublat de duhovnic. Eu am trăit lucrul acesta, deși m-am spovedit doar de 2-3 ori la dânsul, și m-am simțit mângâiat și ușurat, cum poate nu m-am simțit de la alți duhovnici. Cum era rugăciunea Părintele? Da, dacă Părintele era un om al lui Dumnezeu prin excelență, un mare duhovnic, un înțelept, bineînțeles că toate aceste calități erau rezultatul legăturii sale intime cu Dumnezeu, care se realizează prin rugăciune. Rugăciunea este o jertfă totală a inimii noastre.
Și cum părintele a suferit atât de mult, și personal, și în familia sa, dar a suferit ca și duhovnic mare al țării acestea, pentru necazurile poporului acesta, pentru necazurile, suferințele oamenilor. Așa sunt oamenii mari ai lui Dumnezeu, oamenii duhovnici prin excelență. Iau asupra lor, ca și Hristos, suferințele neamului, suferințele credincioșilor. Deci el a suferit foarte, foarte mult. Toată viața a suferit. Dar suferința lui a fost în același timp și transfigurată. El n-a căzut sub povara suferinței și a purtat suferința aceasta cu multă demnitate, cu multă încredere că Dumnezeu este Cel care poartă crucea lui personală împreună cu El. Biserica, așa cum o numește Sfântul Apostol Pavel, stâlpul și întărirea adevărului, și care, după cum rostim în simbolul credinței, este una sfântă, sobornicească și apostolească. Menirea ei esențială, fundamentală, e răspândirea în lume a întrupării Fiului lui Dumnezeu. Chiar avea o vorbă părintele, zice: nu mă supăr că puneți întrebări, ba mai mult, asta a spus-o și pe la conferințe peste ani, nu aveți voi atâtea întrebări câte răspunsuri am eu. Efectiv, nu ne dădeam seama când trece ora. Era foarte plăcut acest dialog cu părintele. Părintele Galeriu era un om foarte bine pregătit. Deci fusese un student eminent, un doctorand conștiincios, un om care a lucrat foarte sârguincios teza de doctorat. În ceea ce privește cursurile, noi eram fascinați pentru că vorbea așa ca la amvon, ca în biserică. Și aici a fost, să spunem, marele avantaj sau marele atu pe care l-a avut Părintele Galeriu, fiindcă era și preot de parohie. Puțini erau atunci preoți de parohie. Părintele Galeriu a fost unul din profesorii care nouă ne-au inspirat de la catedră credință. Părintele Galeriu, pe cei care ne-am apropiat mai mult de dânsul, ne-a luat de undeva și ne-a dus undeva. Sigur că vorbele erau însoțite de o gestică deosebit de frumoasă și multă lume a aflat acum că părintele în tinerețe studiase și câteva cursuri de actorie, de gestică actoricească, și asta i-a prins bine pentru că și-a adaptat această gestică studiată la biserică și chiar la orele de curs. Nu l-am văzut așezându-se pe scaunul de la catedră, întotdeauna în picioare, făcea pași în dreapta, în stânga, spre noi, deci era într-o permanentă mișcare. Într-o seară, era foarte târziu, la ușa casei parohiale se perindaseră mulți. Ei, am rămas la urmă, s-a făcut foarte, foarte târziu. Și aveam totuși de discutat pe marginea unui referat și încercam așa un sentiment de jenă. Și bolboroseam scuze, nu mai terminam cu scuzele și părintele la un moment mă întreabă și ia ascultă, frate. Și te rog să ții minte, eu nu mă supăr decât pe propriile mele păcate. Pe drumul de întoarcere spre casă îmi răsunau aceste cuvinte și îmi răsună și acum, așa ca un ecou foarte puternic: nu mă supăr decât pe propriile mele păcate. Spre sfârșitul vieții, era deja în căruciorul cu rotile, așa, parcă puțin jenat, mi-a zis: frate Vasile, zice, nu e așa că am publicat foarte puțin? Spunea: și știi de ce am publicat foarte puțin? Pentru că dau foarte greu drumul la un text. Eu, zice, bat cu ciocanul foarte mult la un cuvânt.
de lumina dumnezeiască. Te-ai făcut și tu lumină. Tot ceea ce citea Părintele era imediat privit sub o lupă teologică. Cu Părintele Ștefan Alexe, când aveau așa un moment de pauză, spuneau poezii, continuând fiecare unde se oprea celălalt. Dovadă că prin acest discurs a atras aproape de biserică și în biserică mari intelectuali ai vremii. Fiecare dintre ei mărturiseau că nu se așteptau ca un preot să le răspundă la întrebări pe care ei înșiși nu reușeau să le dezlege. Nu se așteptau să găsească o preocupare atât de sistematică și o înțelegere atât de profundă a fenomenelor pe care ei le studiau. De aceea erau atrași. Și veneau și intrau în dialog, îl invitau la simpozioane, la congrese științifice, avea de foarte multe ori și intervenții în zona culturală, pentru că fiecare căuta să vadă oare cum poate părintele acesta să ne tâlcuiască din punctul lui de vedere ceea ce noi facem. Și de multe ori erau surprinși să găsească niște valențe ale operelor lor care luminau, de fapt, ceea ce înseamnă inspirația dumnezeiască și darul dumnezeiesc al cunoașterii. Cu trimiteri chiar către domeniul fizicii, medicinei, psihologiei. Deci, acum putem vorbi despre toate domeniile. Părintele mi-a făcut odată o istorie a fizicii moderne. A punctat momentele principale și a făcut un fel de filosofie, așa, a științei acolo. Și ne-a arătat cum se vede în aceste descoperiri ale științei taina creației. Tot așa și în psihologie a scris, de altfel este cunoscut acum în domeniul psihiatriei, că a avut un dialog cu Victor Frankl, unul dintre, de fapt, cel mai important din acea vreme, reprezentant al școlii vieneze de psihiatrie. Și acest lucru a fost și publicat. Oriunde ai merge, dacă mergi la cultură, imediat vei întâlni și discurs despre Mihai Eminescu și despre Nicolae Iorga și despre multe alte personalități ale culturii românești. Iar dacă vorbim iarăși despre știință, dialogul dânsului era cu toate vârfurile științei din timpul dânsului. Dacă e întuneric, ai ochi, vezi? Vezi? Nu vezi. Deci, ochiul se deschide numai dacă e lumină. Altfel spus, lumina deschide ochiul. Altfel spus, ochiul a fost făcut pentru lumină. Hotărât că lumina este înaintea ochiului. Deci lumina e mai veche decât ochiul. Lumina, în taina ei, cere ochi. Cum firea, dacă o cercetezi în adânc, îți vorbește. Îți dă niște înțelesuri. Și atunci, plecând de la acest cuvânt din Cartea Dumnezeiască de Slujbă, fericite Tadeu, luminat de lumina dumnezeiască, te-ai făcut și tu lumină.
dacă am putea reproduce dialogurile științifice pe care le avea Părintele Galeriu, fie cu medicii, fie cu fizicienii, cu Andrei Dorobanțu, cu doctorul Bogdan Miron sau cu alții dintre cei care îi căutau cunoașterea și sfatul în cele științifice, nu numai în cele duhovnicești. Nu era numai o manifestare de erudiție, ci de pricepere, de inteligență în convorbirile pe care le avea cu Mihai Șora sau cu Andrei Pleșu Bunăoară sau cu poetul Nichita Stănescu sau cu atâția alții din lumea literelor și a științei sau sociologiei, oricare dintre științele în care omul are accesibilitate, Părintele Galeriu să fie absent sau neputincios ca să ducă o conversație și să arate întru toate că toate sunt făcute de Dumnezeu spre a-și arăta puterea și mai ales dragostea față de Dumnezeu. Așa că a spune numai un aspect al vieții Părintelui ca să spun de ce îl iubeau credincioșii, mi-e imposibil. Nicolae Steinhardt, când trecea prin București, nu făcea ca să nu treacă pe la Părintele Galeriu și mai ales își găsea zile de duminică și venea și participa la noi la slujbă în Biserica Sfântul Silvestru. Pentru dânsul nu era nici zi, nici noapte în care să fie oprit accesul credinciosului către dânsul. Oricând l-ar fi solicitat cineva pentru ajutor spiritual sau material, bunătatea lui era nemărginită. Și dacă spune Mântuitorul Iisus Hristos, fiți milostivi precum și Tatăl din cer milostiv este, atunci aș putea spune că Părintele urma întru totul acest sfat dumnezeiesc și era plin de bunătate și de milostivire. Este atât de cunoscut faptul că într-o zi a venit acasă fără pantofi în picioare, că și l-a dăruit cuiva pe care l-a văzut în toiul iernii sau într-o vreme de frig, l-a văzut cu picioarele desculțe și Părintele a zis: eu mai am câțiva pași de făcut până acasă, dar ăsta are o viață întreagă de umblat. Și atunci, în bunătatea și în milostivirea lui, s-a descălțat și i-a dăruit altcuiva. Dacă aș spune că era un orator bisericesc, ca să nu-i spun predicator sau altfel, cum de multă vreme nu aș putea spune că a fost singurul în biserica noastră cu o capacitate de a expune învățătura creștină, care îi făcea pe oameni să-l asculte fără oboseală ceasuri întregi, atunci iarăși nu știu dacă ar fi un element definitoriu. Dacă ar fi să extrag din mulțimea de aspecte ale vieții Părintelui care sunt foarte impresionante, aș putea spune că era răbdarea. Răbdarea aceasta a Părintelui care era nemărginită. Era răbdător să asculte în spovedanii toate durerile oamenilor și dacă putea să fie unul dintre cei care luptau pentru ușurarea suferinței omenești, sub toate aspectele, și materiale și sufletești. Și oricât ar fi fost de obosit, când avea zilele de spovedanie, rămânea, în ciuda oboselii care îi măcina și dânsului ca oricărei ființe omenești trupul, rămânea până către miezul nopții și după cu cei care vroiau să-i se destăinuie și afle în viața și în sfatul, în cuvântul Părintelui, o alinare suferinței lor.